Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la ultima săptămână a lunii mai, la ultima lectură pentru ultima săptămână a lunii mai, perioada cuprinsă între 25 până pe 31 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, luați decât ceea ce rezonează cu voi. Și înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor acelora dintre voi care sunteți în permanență aici, care mă susțineți, că este prin intermediul comentariilor, că este prin gesturile de apreciere sau gândurile voastre bune care vin din partea voastră, fac ca acest proiect să meargă înainte, așa că mii de mulțumiri tuturor. Dacă sunteți pentru prima dată aici, eu vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și, desigur, faceți uz de instrumentele oferite de YouTube, de like-uri, de hype-uri, da? În felul acesta vă puteți arăta sprijinul și aprecierea față de conținutul pe care eu îl public aici pe canalul meu Tarot Flor de Lot. Mai am nevoie de o carte, ia să vedem care este energia voastră pentru această ultimă săptămână de mai. Să vedem. Hei, dragilor, dragii mei dragi, avem așa o energie în care a spune că e mai degrabă ați însămânța ceva, să spunem. E o energie foarte de rac, mai ales cei care aveți poate și ascendent în această zodie. Vorbim de o energie în care voi, într-un fel sau altul, încercați să ați testat voi ceva, ați testat un teren, că a fost o comunicare, că a fost o idee, ceva ați testat să vedeți, e bună, nu e bună, se poate face ceva, nu se poate face ceva, da? Un soi de adaptare și de testare a terenului. În același timp, probabil că ați fost nevoiți să faceți niște compromisuri mentale sau chiar să vă adaptați pentru a închide o situație, dar a permite și unui nou început să vină. Așa că sunteți în faza în care încercați să păstrați ceea ce este important și veți renunța cu siguranță la restul. După această testare vă veți da seama, domne, ce fac? Mă implic, nu mă implic, stau, nu stau, deci veți lua cumva acțiunea voastră, chiar dacă aparent a trebuit să faceți un anumit compromis, a fost tocmai pentru ca voi să vă dați seama de anumite lucruri. Este adevărat, ați trecut printr-un duș rece, să spunem așa. De ce? Pentru că avem atât luna, dar avem pe Pluton, care Pluton nu întreabă. Pluton când vine transformă. Nu te întreabă îți place, nu-ți place. Pur și simplu te transformă. Și din câte văd eu aici, voi sunteți într-o fază în care în interiorul vostru există niște emoții intense, există niște reacții emoționale puternice, dar ele, să știți că sunt inevitabile, pentru că această transformare la nivel intern, această confruntare cu o anumită teamă, cu o anumită frică, cu un anumit atașament, cu anumite decizii pe care voi le-ați luat
pur și simplu din profunzimea voastră emoțională le-ați luat impulsionați mai mult de emoție și nu neapărat de logică. Să zicem, le-ați luat într-un moment în care energia voastră, caracteristică a gemenilor, nu a fost la cote maxime. Ați fost, să zicem așa, un pic cu garda jos. Și atunci lucrurile astea se vor vedea în această săptămână. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Să vedem ce ne spune tarotul. Să știți că este cineva care e posibil ca voi să renunțați ori la cineva, ori la o situație, chiar dacă există un personaj care ori vă vrea, mai degrabă ar spune, voi aparent așa încercați să vă protejați vulnerabilitatea interioară. Nu vreți să arătați că sunteți vulnerabili, dar sunteți. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna 25 până pe 31 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Lucrurile se pare că sunt destul de încurcate și la voi. Hai să le descurcăm. Să vedem. Și avem pe parte profesională un as de bâte, 9 de spade, 8 de bâte, magicianul și aici avem surpriza. Lucruri importante să știți că se vor întâmpla mai ales pentru cei singuri. Pe partea mai mult sentimentală, haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Gemeni, asul de bâte. O ofertă profesională, ia să vedem. Clarificăm asul de bâte. Sunt foarte multe, mai încercăm. Clarificăm asul de clarificăm 9 de spade. Ho, ho, ho. Clarificăm 8 de bâte. Ia să vedem noi. Clarificăm magicianul. Și surpriza săptămânii. Bun. Dragii mei, vine ofertă, dar nu vine oricum. Vine pentru că voi ați avut grijă, ca să spunem așa, ați statonat terenul bine și această ofertă care vine în viața voastră pe domeniul ăsta al muncii te poate ajuta să începi ori un proiect nou, ori să începi o idee care ție îți place, da? Poate să-ți deschizi, nu știu, vrei să-ți deschizi o mică afacere, da? Sau pur și simplu să te lansezi într-o colaborare, să începi poate un anumit curs de perfecționare. Cert este că ai curaj să începi tot felul de activități creative și chiar unii dintre voi veți fi, după o îndelungă gândire, chiar puteți să faceți ceea ce fac și eu, să deveniți creator de conținut. Cel puțin din punct de vedere energetic, lucrul ăsta este bine aspectat pe partea muncii. De asemenea, putem vorbi și de, cum să spun eu, de cineva care
organizează poate un eveniment care vă inspiră și chiar vă poate motiva, atât pe voi cât și poate colegii voștri de la muncă. De asemenea, apare o ofertă din partea unor parteneri de afaceri, din partea unor colaboratori, poate chiar voi veniți cu această propunere. De ce? Pentru că avem aici acest as de bâte este clarificat cu pusnicul. Pusnicul în situația de față, nu știu dacă zodia Fecioară vă spune ceva, ce pot să vă spun și ce aveți voi în comun cu această zodie este planeta. Da? Pentru că Mercur reprezintă atât zodia voastră cât și zodia Fecioară. Asta cu atât mai mult se pare că ați petrecut timp analizând, planificând înainte de a lua o decizie. Sunteți foarte hotărâți să studiați bine orice document, orice contract, orice detaliu înainte să vă implicați. Poate unii dintre voi chiar căutați să învățați singurei, să fiți autodidacți sau să faceți, cum am mai spus, tot felul de documentări sau cursuri online, da? Adică vreți să fiți bine pregătiți. Și asta contează pentru că aici avem un început fresh, un început bun, o ofertă bună. Ce este interesant la partea cu banii? Ceva vă stresează. Ceva vă stresează legat de partea asta financiară. Avem un 9 de spade. El provine de la ceva care s-a închis, un venit care s-a terminat și care v-a cam pus pe gânduri și continuă să vă streseze. Orică ați avut voi posibile pierderi, orică ați vândut ceva, dar posibil să nu îi fi gestionat foarte bine banii, în acest moment sunteți destul de stresați săptămâna viitoare pe partea banilor cu nouăle de spade. Aș zice că vă faceți griji, vă gândiți foarte mult cum să gestionați banii, cum să vă achitați de anumite datorii. Apare temerea asta că situația financiară cumva se poate înrăutăți și mai mult decât este. Și asta pentru simplu motiv, știu dacă zodia Scorpion vă spune ceva, dar aici ceva s-a încheiat, din păcate, și se pare că nu prea se mai poate remedia. O sursă de venit, așa cum am mai spus, sau o situație financiară destul de veche, s-a terminat un contract, s-a vândut ceva, dar în același timp cu cinciul de cupe, eu aș mai spune un lucru. E posibil ca voi să fi pierdut pe cineva care vă putea ajuta financiar sau vă susținea financiar, să fi avut o pierdere la propriu a unei ființe care poate vă sprijinea din punct de vedere material. Și lucrul ăsta este destul de recent sau atât poate fi de recent încât să vă dea, logic, acest 9 de spade. Aceste gânduri, insomnii, vinovăție, neliniște. Vă gândiți foarte mult la ce ar putea merge prost. Acum, dați-mi voie să, chiar dacă voi aparent nu arătați acest lucru, dar vă frământă, mental cel puțin vă frământă și vă consumă liniștea și somnul. Ca să nu... Știți cum e când auzim așa de lucruri nu foarte pozitive, tindem să închidem urechile, să nu vrem să le auzim, dar de fapt nu asta este soluția. Soluția este ca voi să realizați că de multe ori lucrurile, chiar dacă merg prost într-un anumit moment, de fapt teama există mai mult în mintea noastră decât realitatea. Este o săptămână în care ar trebui poate să vă opriți, să respirați, să vedeți exact cum se pot
ce poți face în continuare decât să stai în permanență și să sforțezi mentalul cu temeri și cu anxietăți. Sau în cazul în care chiar ați pierdut pe cineva care vă susținea necondiționat și pe partea asta financiară, dați-i timpului timp să vă reveniți, să procesați, dar mergeți mai departe, nu vă îngropați mental mai mult decât este necesar. Cei care sunteți într-o relație, la voi, dragilor, lucrurile sunt foarte, foarte rapide. De ce le urgentează? Că acum că perechea voastră poate să aibă legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, posibil. Cert este că avem un personaj cu o gândire matură, cu bani, cu situație financiară bună. Cineva, perechea voastră, sau chiar puteți să fiți voi dacă aveți și vreun ascendent în aceste zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Care este treaba la voi în relație, la voi în cuplu? Situații dinamice, evenimente neașteptate, vești care schimbă un pic ritmul relației, posibil să primiți o invitație. Și nu ar fi nimic deplasat, pentru că știm foarte bine, această săptămână va aparține, dragilor din Gemeni. Mulți dintre voi își vor celebra zilele de naștere. Așa că ocazii, evenimente există cât cuprinde. Așa că să știți că veți avea parte de surprize, evenimente neașteptate, așa cum am mai spus, și schimbări de planuri, așa că fiți flexibili și adaptați-vă. Pentru că, din câte văd eu aici, posibil să plecați și la drum. Poate chiar cu avionul, de ce nu? Cei care sunteți singuri, voi, dragilor dragi, voi sunteți într-o fază de putere, într-o fază în care puteți să mutați munții. De ce? Pentru că ați atras posibil ori pe cineva care vă apreciază prin ceea ce faceți voi, realizările voastre, succesul vostru. Și faptul că știți cum să interacționați, cel puțin din punct de vedere social. Iar asta ți-au crescut șansele de o relație cel puțin interesantă. Magicianul vă reprezintă pe voi, poate să fie din aceeași zodie cu voi, dar în general pe partea asta a vieții sentimentale îmi vorbește de inițierea unei întâlniri, unei activități noi, iar asta vă poate ori ajuta să cunoașteți oameni prin acțiuni concrete, ori pur și simplu această întâlnire vă poate ajuta să vă cunoașteți mai bine. Da, și asta poate să vină la un eveniment sau, cum am mai spus, la o propunere de ieșire, unde chiar o să vă puneți în valoare. Acum, surpriza pentru voi e un 2 de monede. Un 2 de monede clarificat cu un 6 de monede. Surpriza pentru voi, să știți că are o tentă karmică. De ce? Pentru că de multe ori știți cum e, că ceea ce semănăm aia culegem. Acest 6 de monede mie îmi vorbește de posibil un sprijin din exterior care pe voi vă va pune cumva într-o colaborare, într-un parteneriat, într-o decizie în care va trebui să jonglați cu situațiile. Este intervenție externă, poate să fie un sprijin
Dar, de asemenea, șasele ăsta de monede este, să știți că nu este pe termen lung acest sprijin, este temporar. Și voi va trebui să fiți nevoiți, vă pune în această situație de a jongla, de a ține în echilibru anumite situații, că sunt ele financiare, că sunt ele de parteneriate, că sunt de colaborare, că sunt de relații, va trebui să le țineți într-un anumit echilibru. Poate să fie nevoie, nu știu, de menținerea acestui echilibru vis-a-vis de, nu știu, uite, de nevoile voastre și ale partenerului vostru de viață. Da? Și atunci să ajungeți în situația în care hai să negociem, hai să vedem ce planuri avem în comun, în așa fel încât, îmi cer scuze pentru cățelul meu, sper că nu v-a speriat foarte tare, el aude lucruri pe care eu nu le aud, dar îi place să stea lângă mine atunci când fac lecturi. Deci, dragilor, surpriza pentru voi provine dintr-o situație ușor karmică sau din ceva din exterior, care, cum am mai spus, vă va pune în situația în care trebuie să vă adaptați, trebuie să negociați, trebuie să luați o decizie, poate privind, o locuință, un proiect comun, o colaborare. Haideți să vedem acum și care e mesajul îngerilor pentru voi, dragilor din Gemeni, în săptămâna 25-31 mai. Și îl avem pe Sitael. Ai putea să spui adevărul în fiecare zi? Încearcă să faci un exercițiu în a spune adevărul. Este clar un moment în care adevărul este necesar, sinceritatea este necesară, asumarea este necesară. Când spunem adevăr, de fapt, tind să cred că este vorba cum să spune, de această energie. Faptul că în aparență arăți că totul e ok, că nu se întâmplă nimic, dar de fapt în interiorul vostru este adevăratul tu. Practic e ca și cum te-ai mințit singur. Nu este greșit să arătăm ce simțim, nu este greșit să arătăm că ne doare, nu este greșit să ne permitem să fim vulnerabili. Este adevărat, și tatăl meu avea o vorbă, nu arăta niciodată vulnerabilitate în fața dușmanului, el era o fire așa mai spartană, dar câteodată când îmbrăcăm această haină a durității, eu pot cu toate, eu pot să fac față, dar de fapt în interiorul nostru este un cumul de factori care efectiv ne dărâmă la un moment dat, poate distruge exact ceea ce este mai important la o ființă umană, empatia, emoția, pentru că rămâi blocat pe ideea asta, trebuie să arăt că sunt puternic, să arăt că sunt strong. Și probabil că aici încearcă Sitael, acest înger, să scoată în evidență, să spui ție însuți, poate, acest adevăr. Cum de-al minteri chiar putem vorbi de un adevăr într-o anumită situație, un adevăr pe care voi îl știți, dar pe care din anumite motive poate nu îl spuneți. Bun, dragilor, și înainte de a încheia, acestea au fost mesajele pentru voi pentru această ultimă săptămână de mai. Vreau să le urez la mulți ani, dragilor, tuturor celor care sunteți născuți în această ultimă săptămână de mai. Să fiți sănătoși, să fiți bucuroși, să fiți voi. Și să încercați să vă faceți viața așa cum vă doriți. Să aveți parte de oameni buni,
de oameni generoși alături de voi și să petreceți zilele de naștere într-o atmosferă cât mai plăcută cu putință. Așa că, dragilor, eu vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de mine. Până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, iubirea, lumina și credința să vă însoțească la fiecare pas.